biserica noastră de la Sfântul Ilie. Pentru că suntem în biserică, pentru că așa am învățat tot timpul și le spunem la copii, totdeauna lucrul tău să începi cu Dumnezeu. Haideți împreună să facem o rugăciune și apoi ne vom bucura de parme cu părinților. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Amin. Hristos Domnul cel smerit.
Mărturisim că s-a născut în Biflaim. Dar oare numai în Biflaim se naște Hristos? Spuneam adineaori, se naște în fiecare casa noastră, în fiecare oraș, în fiecare inimă. Trebuie să primim această naștere a lui Hristos. E bine, noi care suntem creștini și suntem ucenicii lui Hristos, mărturisim nașterea sa cu o mare, cu o foarte mare bucurie. Și această bucurie se transmite fiecăruia dintre noi. Este o bucurie a darului primit de la Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu ne-a dăruit această naștere, ne-a dăruit pe Fiul Său, cel unul născut, cel care se întrupează pentru mântuirea noastră. De aici și necesitatea, știu eu, fiecăruia dintre noi să reușim să facem anumite daruri. Să facem câte un dar pentru acei copii care nu au posibilități materiale, care sunt poate nutri, poate nu se pot bucura de un cadou sau de o masă îndreșugată de Crăciun. Noi, prin această activitate, vom încerca să ajutăm o parte din acești copii, o parte din familiile care se află, nu știu eu, în situația de a nu trăi nașterea Mântuitorului atât de bine, cu atât de multă bucurie ca și fiecare dintre noi. Mulțumim în al preasfințitului Arhiepiscop Calinic pentru binecuvântarea pe care ne-a oferit-o de a desfășura acest concert în Biserica Sfântul Ilie din Fălticeni și să gândim acest concert ca fiind un concert care ne aduce aminte de sloganul, de titlul acestui concert. Un Crăciun pentru fiecare. Să ne gândim la fiecare. Astăzi, când veți ieși din biserică, domnișoara Gabriela, Bianca, o fac o domnișoară frumoasă, îmbrăcată cu un costum național frumos, vă așteaptă cu o urnă pentru a lăsa o urnă dumneavoastră. Începem concertul cu primul grup. Grupul acesta foarte frumos. Copii mici, atât de frumoși îmbrăcați în haine naționale. Grupul Moldova, condus de doamna Lenuța Rusu. Este un grup care ne va impresiona prin cântările sale. Cei mici au inimă curată și cred că transmit mesajul cel mai bine. Haideți împreună să îi ascultăm și în același timp să îi răsplătim pe măsură cu aplauzele noastre. Yeah.
Dacă ați reușit să veniți puțin mai în față, cred că ar fi foarte bine, pentru că sunt mulți oameni care vor să asculte, vor să vadă și stau în spate. Haideți să mai veniți pe o parte și pe cealaltă, pentru ca să fie mai plăcută vizionarea. Începem. Aplauze pentru
este foarte, foarte adevărat. Mulțumim încă o dată și vă felicităm. Cel de-al treilea grup care ne va cânta în această seară este corul maicilor de la Mănăstirea Cămărzani. Un cor care sunt convins că nu mai are, nu are nevoie de niciun fel de prezentare, pentru că bănuiesc că nu există persoană din zona noastră a Plăticecului, cel puțin, să nu fi fost pe la Cămărzani să le asculte și să fie încântate de slujba și de cântarea de acolo. Le mulțumim foarte mult pentru participare, dar vreau să le mulțumesc și pentru un alt lucru maicilor. Și pentru rugăciunile care le înalță pentru fiecare dintre noi. Și noi avem mare încredere în rugăciunile care se fac la Mănăstirea Cămărzani. Le mulțumim pentru acest lucru. Le dorim sănătate, să vă tot binecuvântate și succes mult. Mulțumim Starețe Maria de Ac și Părintelui Exarh Mihail Bălan, Părintele Stareț de la Sfârșia Râștii, care le-a îndemnat pe mai să vină la noi. Mulțumim!
frumoasă și mulțumim pentru dragostea și înțelegerea voastră și încă o dată pentru rugăciunile care le faceți pentru fiecare dintre noi. Sănătate și să vă mulțumim.
felicităm corul copiilor de la mine. Felicităm pe părintele Gabriel Rosan, pe doamna profesoară Asinte Claunia și pe domnul profesor Crețu Puiu, tânăr pensionar de la au mers și în străinătate, au mers în toată țara.
avem creștini buni, creștini, bărbați și doamne. Le urăm un succes, el este condus de părintele Claudiu Hariu, că știți foarte bine că părintele este adevărat muzician, este dintr-o familie care este înzestrată de Dumnezeu cu darul acesta al muzicii și părintele îl folosește din plin. Este ca în acea parabolă a talanților, își folosește talanții și nu e îngroapă niciodată. Mulțumim părintele pentru implicare, mulțumim pentru o activitate și le dorim mult succes.
este titlul acestui concert caritabil, un Crăciun pentru fiecare. Fiind un Crăciun pentru fiecare, este un Crăciun pentru corul Sfântul Lazar, care sunt profesioniști, pentru corul părinților din protocoliatul nostru, pentru fiecare dintre dumneavoastră care participați la această minunată activitate. Atunci, un Crăciun pentru fiecare, vestesc și părinții din protocoliatul nostru. Aplauze fortunate! Haideți!
slăvim la Betleem pe cu șase goluri în jur.
cântat și au vestit nașterea Mântuitorului Iisus Hristos. Degeaba le era frică părinților, cred că s-au prezentat la un nivel înalt, așa că îi felicităm din toată inima. În mod sigur îi veți mai asculta în perioada aceasta cât de curând. Mulțumim încă o dată, vă reamintim că acest concert este un concert caritabil, un Crăciun pentru fiecare. Ne gândim la fiecare, toți cei care poate nu pot să serveze Crăciunul așa cum și-ar dori. Ne gândim poate la câțiva copii care am putea să-i ajutăm. Și atunci, cine poate și cine dorește, la ieșire din biserică există o domnișoară cu o cutiuță. Cine poate, ajută. Cine nu, nu critică. Binecuvântare, pace tuturor, un Crăciun cu pace și sărbători cu bine. Mulțumim încă o dată tuturor participanților. Felicitări și dumneavoastră, cei care ați venit astăzi. La mulți ani tuturor!